AJFM Maramureș organizează din nou o bursă a locurilor de muncă, de această dată la Borșa. Ce așteptări aveți și câte firme sunt interesate și au venit la această bursă? Pentru această bursă ne-am contactat peste 60 de angajatori din zonă. Și-au confirmat 25 de angajatori. La acest eveniment sunt disponibile peste 250 de locuri de muncă, din care 221 se adresează persoanelor cu studii medii și 5 sunt destinate pentru persoane cu studii superioare. În general, ocupațiile în care sunt oferite cele mai multe locuri de muncă sunt pentru domeniile Horeca, domeniul hotelier și domeniul construcțiilor. Aș menționa cele mai multe locuri de muncă, ar fi ospătari, ajutor de bucătar, bucătari chiar, cameriste, de asemenea în domeniul construcțiilor este o foarte mare cerere pentru sudori și dulgheri, de asemenea și finisori în construcții. Mai sunt disponibile și locuri de muncă pentru studii superioare și ne referim la inginer constructor, tehnician topograf, tehnician proiectant, inginer, proiectant și instalații. În această ediție ne așteptăm ca peste 200 de persoane să fie interesate, să ne calce pragul acestui eveniment organizat special pentru cei din zona Borșa, Vișeu, Moisei. Iată că după Bursa Locurilor de Muncă de la Siget sunteți la Borșa, cum spuneați. Vă gândiți pe viitor să veniți în sprijinul șomerului? Este mai ușor probabil să se organizeze astfel de burse în zona lor decât să se deplaseze ei în Baia Mare, având în vedere și zona mai dificilă a județului. Desigur, aceasta este și intenția noastră, ca în acest an să organizăm cât mai multe burse pe zone, să venim noi în sprijinul persoanelor în căutarea unui loc de muncă. Desigur, aceste burse, să nu uităm că se organizează în special tocmai pentru a facilita participarea persoanelor la bursele locurilor de muncă și pentru a putea testa piața forței de muncă. Și mai mult decât atât, ne dorim să le oferim cât mai multe informații despre serviciile pe care le putem oferi și care sunt avantajele dacă persoanele se angajează, pot beneficia și de facilitățile prevăzute de lege.